Bună dimineața, oameni buni, e 6 dimineața și eu sunt acasă, sunt bine, sunt sănătos. Uitați, oameni buni, și suntem acasă cu toții, familia mea dorm. Să mergem să ne spălăm pe dinți, oameni buni, dimineață și să rămânem aici pe vloguri mereu și uitați, oameni buni, cu ce filmez eu. Filmez nu cu un aparat mic de filmare și să aveți mare grijă de voi și vă pup pe toți. Sunt și eu acasă. Hai să ne spălăm pe dinți cu ce peruția mea mi-a aruncat-o la gunoi, să ne spălăm pe dinți. 6 dimineața, trebuie să ne spălăm pe dinți, trebuie să ne lăci. Asta s-a întărit un pic. Și eu dimineața mă spăl dimineața pe dinți, trebuie să mergem la pensat. E rece apa, e bocnă și mi-a înghețat iții. Am un prosop. Oameni buni, gata, ne-am spălat, acum să ne spălăm pe față, să ne facem și noi părul frumos. Oameni buni, și eu sunt acasă, sunt bine, sunt tot. Să ne spălăm pe față. Oameni buni, să vedeți, oameni buni, chiar vreau să am și o reclama voastră pe YouTube, oameni buni, chiar săpunul de mâini, oameni buni, vreau să am și o reclama lor pe canalul meu de YouTube. Ne-am trezit să ne spălăm pe față. Oameni buni, vă punem un pic pauză să mergem și noi în cameră. Oameni buni, am venit și noi în cameră acum. Noi trebuie să ne pregătim, să ne îmbrăcăm și noi frumos, să fim și noi coafat tot. Ne-am coafat. Să ne îmbrăcăm. În 15 minute ne îmbrăcăm.
La o jucă durerea de măsea este cea mai groaznică durere din lume. Ce vorbești? Să vezi cum scârție ăia viorile acolo. Oameni buni, am găsit o ciocolată de casă. Hai să o băgăm. Oamenii buni. Uitați. Numai că Nelu își face timp să te amească ceșineria ca să implementăm. N-am spălat pe dinți, oameni buni, mâncăm. Și așa n-ar avea. Oameni buni, ne-am îmbrăcat și noi frumos. Ați venit să ne îmbrăcăm, mânc o ciocolată, m-am spălat pe dinți și mai ne spălăm o tură. O ciocolată de casă. Oameni buni, și eu sunt acasă, sunt bine, sunt sănătos. Oameni buni, apare piesa nouă pe YouTube de săptămânile astea. Să intrați acolo să dați swipe up la piesă tot. Vreau să avem swipe up la toată piesa. Să aveți mare grijă de voi.